tot. Eu uite-l bă mâncă, ți-am spart geamul și era acolo. El a dat să iasă. Dacă știam, îl scoteam de acolo. Eu când am spart geamul... Nu puteai să pui mâna pe el, eram... Degeaba îl scoteai, tot nu. N-aveai ce să N-aveai ce să mai faci. Deci degeaba îl scoteai. Dar ăștia a fost de vreme aici, n-a stărit unul mâncat ei vrea să-l salveze. Eu dacă veneam mai devreme, îmi zice un băiat, băi, ce vezi unde foc? Eu intram acolo. Îți riscai tu viața, știi? Ba da, ele, păi unde? Ele, uite, să vede că e cap. Acum a căzut mai așa. El este. Eu când am spart geamul nu era acolo. Nu mai dă, dați-le. Femeia a scăpat pentru că am anunțat salvarea, să vină să facă ea să putem să mă faci, da? Nu asta. Salvarea și morga. Medicina legală. Legați-le cu alea, uite la...